În Sfânta Scriptură ne sunt descrise două tipuri de manifestări ale Harului lui Dumnezeu. Faptul că noi auzim predicată Evanghelia este un har al lui Dumnezeu. Și vă întreb pe dumneavoastră, putem noi respinge predicarea Evangheliei? Da, orba. Da, că asta fac oamenii în tot timpul, da? Predicarea Evangheliei atinge urechile noastre și mintea noastră. Mintea omului procesează și respinge predicarea Evangheliei. Nu-i trebuie, Domnule. Oamenii se împotrivesc totdeauna Duhului Sfânt. La asta se referă și Ștefan când predică acolo. El predică cuvântul lui Dumnezeu și simte împotrivirea lor și le spune: voi totdeauna vă împotriviți Duhului Sfânt. La ce se referă el? Se referă la predicarea externă. Da? Pentru urechea fizică, pentru minte, a Evangheliei. În schimb, Sfânta Scriptură ne arată că există o chemare lăuntrică a Harului lui Dumnezeu. O mișcare a Duhului Sfânt care suflă în controvrea și care atinge inima păcătosului și care nu este percepută de mintea lui. În timp ce se predică Evanghelia, Duhul Sfânt vine și lucrează în inima păcătosului, n-are ce el la ce să se opună, la al doilea tip de har, la acea lucrare lăuntrică, secretă, puternică, eficientă a Duhului Sfânt. Cum să îi se opună ei dacă el nu o percepe cu mintea lui? El percepe învățătura cuvântului lui Dumnezeu, percepe Evanghelia, da? O are în mintea lui. Însă nu se poate opune harului lăuntric a Duhului Sfânt. Și noi spunem, da, omul se opune harului lui Dumnezeu, omul se opune harului lui Dumnezeu, până când Dumnezeu îi oferă acea chemare lăuntrică, secretă, eficace a Duhului Sfânt. Când Duhul suflă, încotro vrea și schimbă inima și naște din nou